Satan, îți poruncesc în numele Lui Iisus să pleci de la mine și de la femeia mea. Așa vorbește Duhul Sfânt, de sus din cer și jos pe pământ. Satan, nu ți-este ție văduit toată viața, nu ți-este văduit în vecii vecilor, să te apropii de mine și de binecuvântarea pe care Domnul Dumnezeu meu, făgăduit-o și mi-a pregătit-o pentru mine, femeia vieții mele. Satan, îți poruncesc în numele Lui Iisus să stai departe de mine și de ea. Satan, îți poruncesc în numele Lui Iisus să nu te lipești de femeia mea și de mine. Satan, îți poruncesc în numele Lui Iisus să pleci odată pentru totdeauna și ceață pe ochii tăi să fie. Satan, îți poruncesc în numele Lui Iisus să fie distrus gândirea ta, să fie distrus capul de mâinile tale, picioarele tale, ochii tăi. Satan, nu este mie frică de tine niciodată, în vecii vecilor n-are să fie mie frică, pentru că am îndrăzneala lui Apostolul și Evanghelistul Ioan. Satan, îți poruncesc în numele Lui Iisus să fii distrus nimicitul cu pecincină. Satan, îți poruncesc cu rie, cu pube, cu variolă, cu toate bolile, cu toate blestemele, cu băciuma, cu prindeala, cu toată lingoarea, cu tăciuni, cu căldură arzătoare, cu rugină în grâu, să fii distrus cu toate neghina ta. Satan, îți poruncesc în numele Lui Iisus să plece Dumnezeul meu, Doamne Iisuse, și cu mâna ta cea stângă biruitoare. Te rog în numele Tău. Satan, te biruiesc până tu te vei opri, te izbăvești până tu vei pieri. Satan, îți poruncesc în numele Lui Iisus să pleci de la femeia mea, Iisuse, du-te la femeia mea și tu ai grijă de ea. Ai grijă de ea și de mine că ce-o fac lucrarea ta. Și cu mâna ta cea stângă, Satan, să fie distrus în numele Tău, Iisuse. Îți poruncesc în numele Lui Iisus, Satan,